是之前的腿膝盖内扣，小腿外翻，显得腿又粗又短。直腿训练后是这样的，训练前来个我的小燃液，减掉多余的肉，腿直比腿细更重要哦。Mi-am promis că de mâine nu ratez nicio șansă. Vreau să-ți spun tot ce simt. Lângă tine începe o nouă viață. Și asta e noaptea în care nu mai visez, noaptea în care încep să trăiesc. Asta e noaptea în care vreau să dansez, să mă distrez doar cu tine. Vino lângă mine, știu că vrei. Strânge-mă în brațe până număr la 3. Ritmul meu te cheamă, știu că poți cu mine să dansezi încă 2 nopți. Vino lângă mine, știu că vrei. Strânge-mă în brațe până număr la 3. Ritmul meu te cheamă, știu că poți cu mine să dansezi încă 2 nopți. Știi cât de mult mi-am dorit să fim noi doi împreună. Tu ești tot ce-am visat. Vreau să-mi spui mereu noapte bună. Și asta